Salutare, astăzi o să vă arăt ce semnificație are cuvântul corona. Avem C, O, R, O, N, A. Corona are 6 litere. C este a 3-a literă din alfabet. O a 15-a, R a 18-a, O a 15-a, N a 14-a și O 1. O să le adunăm. 1 și cu 4 și cu 5 și cu 8 și cu 5 și cu 3, 26. Punem aici 2 și 6. 2 cu 1, 3, cu 1, 4, cu 1, 5, cu 1, 6. 6. Numărul 666.